O idee de la 1519 funcționează și astăzi în momentul în care vrei să ai reușite, și anume ardeți corăbiile. Această idee i-a venit lui Fernando Cortez, un conquistador spaniol care avea la dispoziție 508 soldați, 100 de marinari, câteva tunuri și 16 cai. Ei au plecat pe 11 corăbii către Mexic să cucerească acele ținuturi și să aducă bogății în Europa. El a avut victorii de fiecare dată și toată lumea s-a întrebat ce a făcut el de a putut să reușească. El de fiecare dată când debarca armata sa, dădea ordin să fie arse corăbiile și le spunea: dacă vreți să vă întoarceți la soțiile voastre, la copii, dacă vreți să vă mai vedeți familiile, trebuie să câștigați ca să plecăm în corăbiile lor mai departe. Acest lucru îl văd și la cei care vor să vină în Olanda. Ei vin aici, dar nu își ard corăbiile. Ei încă rămân pe ideea: chiar dacă nu merge în Olanda, am o casă în România unde pot să mă întorc. Am un loc de muncă la care pot să revin. Am o situație bunicică în România. Și ei vin cu această mentalitate, iar de la bun început ei nu vin să dea 100% și să obțină ceea ce ei își doresc. Ei vin pe ideea: dacă nu merge, mă întorc înapoi. Lucru pe care eu nu l-am făcut. În momentul în care eu am venit în Olanda și am pierdut primul loc de muncă după o săptămână și 2 zile, locuiam într-o pădure undeva la vreo 30 de kilometri de Tilburg. Până la prima localitate, de unde puteam să merg să fac cumpărături, aveam 6,5 km, ca să vă faceți o idee. Nu aveam la dispoziție bicicletă sau mașină pe care să o folosesc în interes personal, dar eu mi-am ars corăbiile. În momentul în care soția mea, în perioada respectivă fiind doar prietenă, a aflat că eu am pierdut locul de muncă și nu aveam muncit decât o singură săptămână pe care trebuia să fiu plătit, a spus: nu te îngrijora, dacă îți trimit eu bani din România și te întorci înapoi. Și eu i-am spus atât: decât să mă întorc în România, mai bine merg la o pubelă, iau un pet de 1,5 litri, merg la toaletă și pun detergent cu apă și merg în intersecție să spăl parbrize. Dar nu mă întorc în România. Nu vreau să mă mai întorc în România, văd în ce direcție se duce România, știu mediul din care provin din România. Aici aviz celor care spun: ai uitat de unde ai plecat. Dragilor, nu uiți. Dacă uiți, măcar din greșeală tot mai treci o dată pe acolo sau te gândești să revii. Dar dacă știi de unde ai plecat și nu îți place mediul respectiv, atunci nu mai vrei să ai tangențe cu acel loc. Așa că aviz pentru cei care vor să vină în Olanda și vor să obțină ceea ce ei își doresc, este să îți arzi corăbiile. Știu că de multe ori și eu le spun oamenilor: bagă-ți un concediu fără plată de 3 luni în România. De cele mai multe ori fac lucrul ăsta pentru a le explica oamenilor că au o plasă de siguranță. Mulți doresc să vină aici pentru o perioadă de 6 luni, 1 an, 2 ani, iar apoi să revină în România. Iar dacă vrei să faci așa ceva, ok, îți recomand să nu îți arzi corăbiile, lasă-le acolo pentru că vei avea nevoie de ele mai târziu. Dar dacă vrei să ai succes într-o nouă țară, indiferent de Olanda sau oricare alta, ardeți corăbiile. Nu sta să te gândești la plasa de siguranță și zona de confort.